Salutare, dragi prieteni! Astăzi vreau să vorbim despre ceva cu totul și cu totul special. Despre o întrebare care e pe buzele majorității columbofililor. Care sunt secretele în columbofilie? Care sunt secretele care ne ajută să câștigăm concursuri? După ani foarte mulți în care am căutat pastila magică, secretele magice, am descoperit că sunt 5 secrete extrem de simple pentru a avea succes în columbofilie și vă propun să le luăm pe rând. Secretul numărul 1. Crescătoria. O crescătorie uscată, o crescătorie bine oxigenată, o crescătorie fără praf este prima condiție a succesului cu porumbeii voiajori. Ce înseamnă o crescătorie uscată? E simplu. O crescătorie uscată e o crescătorie fără umezeală. Oriunde avem umezeală, avem boală. Oriunde avem un mediu uscat, avem mai puține bacterii negative și mai puțină incidență a anumitor boli. Ce înseamnă o crescătorie oxigenată? Să nu confundăm cu o crescătorie în care avem foarte mulți curenți de aer. O crescătorie oxigenată este aceea în care există suficient oxigen, în care te simți bine atunci când stai și în care și porumbeii tăi se simt bine atunci când stau, iar lucrul ăsta îl vezi foarte simplu uitându-te la nările lor, la ochii lor, în jurul ochilor lor și la penajul porumbeilor. Da, chiar la penajul porumbeilor. Pentru că odată ce porumbei au suficient oxigen, metabolismul lor funcționează corespunzător și asta dă naștere la păsări vitale, la păsări sănătoase. Fără praf. Nu cred că trebuie să-ți mai spun asta. Încearcă să te duci undeva unde există praf și să stai mai mult de o jumătate de oră acolo și vei înțelege ce vreau să spun. Pentru asta trebuie cu orice preț să eviți să ai praf în crescătorie. Fie că faci curat în fiecare zi, fie că găsești tot felul de sisteme de captare a prafului, de eliminare a prafului implicit când porumbeii dau din aripi, trebuie să faci tot ce depinde de tine ca în crescătoria porumbeilor tăi să nu existe praf. Și când spun crescătorie, mă refer la toate cele 3 compartimente. Reproducție, pui și zbor. La reproducție este locul de unde pornesc campionii în viață, iar porumbeii de reproducție, atunci când bat la cuib, atunci când cresc pui, consumă extraordinar de multă energie. Pentru producerea de energie se folosește foarte mult oxigen. De asta sunt conectate cele două. Mai mult oxigen în celulă presupune mai multă energie, mai multă vitalitate pentru porumbei, mai multă vitalitate transmisă puiilor. Versus un organism care în lipsă de oxigen suficient merge cu frâna de mână trasă, se îmbolnăvește mai ușor, are o imunitate mai scăzută pe care să fii convins că o dă și urmașilor. Puii respectiv crescuți într-o crescătorie de reproducție perfectă trebuie mutați într-un compartiment de pui perfect. Ce înseamnă perfect? Uscat, oxigenat și fără praf. Acolo își continuă dezvoltarea în lunile următoare, dezvoltându-se perfect, crescând foarte bine și pregătindu-se pentru viitor. E bine, acești pui crescuți într-o crescătorie de reproducție foarte bună și conduși mai departe într-o crescătorie de pui calitativă, ajung într-un final în crescătoria porumbeilor maturi, care la fel trebuie să fie perfectă, uscată, oxigenată, fără praf și cu acei porumbei plănuiți strategic vei putea să faci față cu brio în concursuri. Secretul numărul 2. Porumbei de calitate. Este un lucru pe care ți-l spune toată lumea și îl auzi pe toate canalele de social media, la toate întâlnirile cu columbofilii. Dar ce înseamnă porumbei de calitate? Un pedigreu frumos, pui reproduși din părinți campioni, este suficient asta? Câteodată da, câteodată nu. Porumbei de calitate sunt cei care performează la concursurile care te interesează pe tine. Dacă ești un iubitor de maraton, ai nevoie de porumbei care să performeze la concursul de maraton. Dacă ești un iubitor de viteză de mifond, din nou la aceste concursuri. Ce înseamnă performanță? Performanța începe de la locul 1. Cât mai aproape de locul 1 la fiecare concurs. Asta înseamnă că vei selecta porumbeii pe locuri fruntașe, la etape, la categoriile care străbă și vei selecta în fiecare an doar acele exemplare care întrunesc aceste condiții. În câțiva ani de zile vei putea avea o echipă de porumbei imbatabilă,
dar mai mult vei putea avea o echipă de porumbei în propria crescătorie care au zburat la tine și au făcut performanțe la tine. Este esențial. Asta înseamnă porumbei de calitate și de ăștia ai nevoie ca să poți să performezi. Secretul numărul 3. Managementul crescătoriei. Locul în care majoritatea dintre columbofili fac greșeli multe și elementare care într-un final îi duc ca la sfârșitul sezonului să nu se bucure de rezultatele lor. Pentru că ele nu există. Ce înseamnă un management bun? Înseamnă un program zilnic al porumbeilor, 365 de zile pe an, care în funcție de disponibilitatea timpului tău este așa adaptat încât să ofere porumbeilor condiții optime pentru o dezvoltare, o creștere și un trai armonios și sănătos. Sfatul meu este următorul. Încearcă să te împrietenești cu un crescător care are rezultate bune, foarte bune chiar, de-a lungul mai multor ani, care este mereu pe podiumurile județene, provinciale și ideal naționale sau internaționale și încearcă să obții de la el programul lui de zbor a porumbeilor. Când spun programul de zbor, mă refer la metodă, văduvie sau natural, ce tip de văduvie, ce tip de natural, ce face respectivul crescător cu porumbeii. Și odată ce ai avut acces la acest program și sunt suficient de mulți oameni buni și darnici care te pot ajuta, începe să aplici acest program la tine în crescătorie, constant, an după an. La început s-ar putea să nu funcționeze exact cum te aștepți, dar așteaptă îmbunătățiri mici de la un an la altul, crește organic și sănătos, cum se spune, și adaptează programul respectiv la ceea ce poți tu să faci și la ceea ce simți la porumbeii tăi, fără schimbări majore de la un an la altul. Cea mai mare greșeală pe care o facem noi columbofilii este că schimbăm programele mereu și mereu de la un an la altul sau de la o lună la alta în funcție de ceea ce ne spun diferiți crescători. Alegeți un program și urmează-l și stai pe el ani de zile. Ai răbdare și vei vedea că de la un an la altul rezultatele, felul în care porumbeii tăi răspund acelui program cresc și vei fi din ce în ce mai mulțumit. Ideal este să ajungi la a treia generație de porumbei pe care îi zbori după același program. De acolo încolo te poți numi deja un columbofil care a făcut ceva în columbofilie, care a făcut o chestie strategică în columbofilie, care are deja un program al lui și care este stăpân pe propria crescătorie. Secretul numărul 4. Motivația porumbeilor. Te-ai întrebat vreodată de ce vin porumbei acasă? De ce unii vin mai repede și alții vin mai târziu? De ce în unele crescătorii porumbei vin tot timpul în fruntea clasamentului, în față, și de ce în alte crescătorii aproape că nu clasează niciodată sau chiar nu clasează deloc? Pe lângă primii 3 factori pe care i-am enumerat pentru succes, motivația este unul dintre cele mai importante. Fiecare porumbel, fiecare ființă vie de pe acest pământ face lucrurile mult mai bine când este motivat. Și atunci întreabă-te ce este motivația pentru porumbel. Pui, ouăle, văduvia, partenerul, cuibul. Urmărește porumbeii și vei afla care este motivația fiecărui exemplar. Urmărește porumbeii de vârf să vezi ce îi motivează. Dacă se bat pentru propria boxă, cât sunt de atrași de ouă, de cuib într-o anumită perioadă, notează care sunt zilele în care o femelă sau un mascul este mult mai atras de cuib, de boxă, de pui, care sunt zilele în care nu vrea să coboare nici măcar la masă și vei vedea că în anumite zile porumbeii respectivi, acum vorbesc de cei de la natural, sunt mai motivați și mai dornici să întoarcă acasă. Și atunci performează mai bine. Și poți să repeți asta. La văduvie discutăm de motivația dată de partener și de motivația dată de teritoriu. E valabil și la masculi și la femele. Aceste două motivații și în special teritoriu fac ca porumbelul să-și dea sufletul din el pentru a ajunge acasă. Ei bine, când ai porumbei motivați, sănătoși, selectați pentru categoriile respective, într-o crescătorie super sănătoasă, cu management foarte bun, și tu vei fi surprins de rezultatele pe care poți să le obții. Și la final, secretul numărul 5. Fă-ți o echipă bună. Ce înseamnă o echipă bună? Adună în jurul tău câțiva columbofili valoroși,
cu care să formați o echipă, cu care să vă sfătuiți periodic, sincer, despre problemele, provocările și reușitele voastre. Făți o echipă nu foarte mare, între 3 și 5 columbofili, care sunt extrem de serioși, dar pentru asta trebuie să fii și tu serios. Fii sincer cu ei, fii sincer cu problemele pe care le ai și încearcă ca în grupul ăsta să dai mai mult decât primești. Vei vedea că împreună, cu o echipă foarte bună, informațiile circulă mult mai repede, informațiile de calitate și ajutorul vine mult mai repede, îți va fi mult mai ușor să treci prin situațiile pe care nu le înțelegi în propria crescătorie, pentru că, în mod sigur, dacă ai în jurul tău oamenii potriviți, ei s-au mai întâlnit, poate, cu situația cu care tu te întâlnești astăzi. Asta este forța unei echipe și asta crește exponențial calitatea informațiilor și calitatea tot ceea ce primești, corect și cinstit, în cadrul echipei și poți să aplici în propria crescătorie. Din punctul meu de vedere, aceste 5 lucruri sunt esențiale pentru a avea succes pe termen lung cu porumbeii. Și de când am început să le aplic, în special din 2017, rezultatele mele au crescut constant, de la un an la altul și mai mult am avut parte de etape și de rezultate pe care nu le credeam posibile. Dar, pentru asta, am o crescătorie foarte bună, încerc să selectez la maxim porumbei, am un management pe care l-am schimbat extrem de puțin din 2017 și până acum, încerc și chiar reușesc să motivez porumbei și eu joc doar femele, să le motivez la maxim și chiar reușesc asta tot mai bine de la un an la altul și mai ales am lângă mine o echipă de oameni extraordinari cu care ne consultăm mereu și mereu. Pe WhatsApp, telefonic, la întâlniri fizice, suntem mereu și mereu în contact și apartenența la un astfel de grup m-a ajutat să fac pași foarte mari înainte. Nu lua de bun tot ce se scrie pe Facebook, nu lua de bun tot ce auzi pe un canal de YouTube, nu lua de bun nici măcar ce spun eu. Analizează în propria crescătorie și vezi unde și la ce nivel ești. Sunt sigur că aceste 5 sfaturi te vor ajuta să progresezi și ți le-am oferit din inimă. Sunt simple de aplicat și e simplu să avem o pasiune de care să ne bucurăm cu adevărat. Mult succes pe mai departe, la toate etapele la care urmează să participați, la toate columbodroamele la care participați și haideți să ne bucurăm de pasiunea asta că e frumoasă. Salutări!